În 6 ore, 9 oameni, am reușit să renovăm sala. Vreau să vă explic așa mare cam ce modificări s-au făcut la sală. Vechea variantă, să zic așa, aici pe mijlocul ăsta, chiar aici unde mă aflu, era un scripete cu 4 posturi. L-am dus în partea cealaltă unde era racul cu gantere. Am adus ganterile undeva la mijlocul sălii. Toate 3 băncile sunt schimbate, sunt noi. Acolo o să mergem imediat în față unde a fost racul cu gantere. Tot așa am mai schimbat câteva aparate, am mai adus tot așa aparate, iar pe urmă o să mergem și sus la partea de etaj unde sunt aparate pentru picioare. Tot așa am mai adus aparate și am mai făcut câteva modificări. În vechea variantă aici era racul cu gantere. Am făcut câteva modificări în așa fel încât aici să fie cumva predominant zona de brațe, de biceps și triceps, excluzând scripeți, că acum la scripeți știe toată lumea că se pot face mai multe grupe. Am adus un aparat la triceps. Mai urmează zilele următoare, maxim 2 zile probabil, să mai vină și un aparat pentru biceps, deci o să fie și mai multe aparate. Am încercat să grupăm pe grupe de mușchi. Aici puteți face biceps, cum ați văzut. Dacă aveți de făcut, nu știu, super serii sau ceva, puteți veni la un scripete. Aici puteți face la triceps. Tot așa, aici aveți alt aparat pentru biceps. Aici e banca scot, tot așa la biceps. Aici undeva aveți tot așa un aparat la triceps. Fetele tot așa, dacă doresc să facă kickback, au scripeți ăștia 2 aici. Mai sunt încă 2 posturi de lucru în care ar putea să facă la scripetul ăsta la alt. Deci, cum ar veni, am încercat să mulțumim pe toată lumea.